Dintre cele trei războaie purtate de romani pentru cucerirea Cartaginei, cel de-al doilea război punic a fost cel mai spectaculos. Războiul a fost declanșat de către conducătorul punilor, Hannibal, care în fruntea armatelor sale a cucerit nordul peninsulei iberice, aflată sub stăpânirea Romei. Romanii i-au cerut să-și retragă armatele, dar Hannibal a refuzat. În anul 218 înainte de Hristos, armata condusă de către Hannibal reușește să treacă munții Pirinei, ajungând în nordul Italiei. Vestea sosirii lui Hannibal i-a îngrozit pe romani. În anul 218 înainte de Hristos, senatul roman trimitea o armată să-l oprească pe Hannibal. Dar aceasta a fost zdrobită în bătălia de la Piacenza. Hannibal își continua marșul spre Roma, învingând o altă armată romană în lupta de la lacul Trasimene. Romanii îl vedeau pe Hannibal la porțile cetății, dar Hannibal nu a avut curajul de a ataca Roma. Înaintând în sudul Italiei cu gândul de a convinge popoarele supuse Romei să se răscoale. Cea mai importantă victorie a lui Hannibal a fost la Cannae în anul 216 înainte de Hristos. Acolo, peste 70.000 de romani pierind în bătălie. Prin această victorie, Hannibal a devenit unul dintre cei mai mari generali din istorie. De ezitarea lui Hannibal de a ataca Roma, a profitat generalul roman Scipio Africanul, care a mutat războiul din Europa în Africa. Văzând Cartagina amenințată de romani, Hannibal părăsește Italia și se îndreaptă spre Africa. În fruntea unei armate adunate în pripă, Hannibal a fost înfrânt de romani la Zama în anul 202. Cartagina a fost obligată să încheie pace, iar Hannibal a fost nevoit să fugă în Asia. În cele din urmă, la 67 de ani, hărțuit continuu de către romani, Hannibal s-a sinucis, spunând: "Vreau să scap pe romani de frica unui moșneac."